Salutare prieteni, astăzi vom face o partidă pe un canal din Antwerp, în Belgia. Nu știu exact ce specii de pești sunt pe acest canal. În principiu știu că este șalău, dar am văzut și ceva ce semăna cu un bas care ataca niște peștișori pe deasupra apei. Acum am venit să încercăm să vedem ce exact, să încercăm să vedem care o să fie capturile. Sperăm că vom lua un șalou frumos sau cel puțin un pește să-l scoatem la poză. Azi voi pescui cu o lansetă de 5-20 de grame de la Okuma Fina Pro. Am un fir de 0,16 sau 0,18, nu sunt sigur. Și voi da cu un peștișor în acesta. Nu știu exact cum e structura pe fund, dacă e agățătură sau nu este, dar să sperăm că tot o să fie ok. Am o strună de fluorocarbon. Țin vârful mai aproape de apă din cauza că malul este înalt, malul unde stau eu este un fel de grilaj, pentru că în spate este portul și cum ar fi apa aceasta vine din port și are grilajul acesta, nu știu, probabil să oprească diferite obiecte care ar trece pe cealaltă parte sau ar veni din port. Așa că țin vârful mai jos ca să meargă shadow prin mai pe fund, pentru că dacă îl țin așa sus, meargă doar pe deasupra apei și nu prea aș vrea lucrul acesta. Opa, era să iau mașina aia în apă. Îl vom pune pe acesta. Este un wobbler de la Decathlon, Caperlan. Nu știu exact care dintre ele este, dar este un wobbler cu scurtător. După cum vedeți, l-am folosit destul de mult. În principiu la clan. L-am folosit foarte mult pe râuri la clan și am avut foarte multe prezentări cu el. Și e chiar un wobbler bun și nu este nici exagerat de scump. Nu știu dacă s-a văzut pe cameră, dar un pește a urmărit năluca aici. Nu știu exact ce era. Semăna clan, dar nu sunt sigur că era clan. Ia, stați puțin să schimb o secundă shadow, să pun un wobbler. Pentru că dacă e să fie clean aici, băgăm un wobbler și scăpăm de orice grijă.
punem pe acest. Este un wobbler de la Strike Pro, e Baby Pro 25F, este un wobbler de clan, în mare parte. Să încercăm să vedem dacă reușim să-l păcălim cu ăsta. Ia să vedem dacă reușim să-l păcălim. Da, nu, este o roșioară. Deci este o roșioară. Deci prima dată când prind o roșioară la wobbler, sta să iau o pensetă. Sincer, nu. Sau să fie clan, dar nu, e o roșioară. Sau ceva de genul, nu știu. Dacă știți ce pește e, lăsați un comentariu. Da, cred că este roșioară. Să nu scăpăm, haide. Mă, stai, mă! Uitați, o roșioară, foarte frumoasă, colorit foarte frumos. Haideți să-i dăm drumul, să-i eliberăm. Încerc să nu o lovesc așa de tare, dar... Și s-a dus. Nu știu dacă s-a văzut pe cameră cum a luat mămela, pentru că nu știu dacă se vede bine, apa nu este chiar foarte tulbure, doar că are o culoare verzuie și nu se vede bine pe fund, doar că dacă merge, nu știu, la 10-20 cm sub nivelul apei Năluca, poți să o vezi. Și a fost super tare cum a... Sper să se vadă pe cameră, nu știu sigur, dar... Ia vedem să mai încercăm. După cum ați văzut, nu am o trusă de spinning foarte diversificată, nu am foarte multe chestii, nici combo-ul pe care îl folosesc nu este ceva wow, ceva super scump. Este pur și simplu o lansetă obișnuită de spinning. Cum am spus și la început, este o lansetă Okuma Fina Pro de 2,10 m, are acțiune 5-20 de grame și moneta este o Okuma Avenger de 2500 cu fir de 0,16 sau 0,8, nu mai știu exact de care am pus. Ideea e că de obicei nu prea pescuiesc la spinning, sunt începător, m-am apucat undeva spre, să zic, sfârșitul verii trecute, dar anul ăsta nu prea am pescuit foarte mult, pentru că, după cum puteți vedea, sunt în Belgia, în Antwerp, și abia m-am montat aici, așa că nu prea am avut timp să pescuiesc, pentru că a fost un an foarte aglomerat pentru mine, cu mutatul și toate cele. Așa că mi-am luat lanseta asta ca să învăț. Este o lansetă pe care, când am achiziționat-o, mi-am propus să o folosesc mai la orice specie de pește răpitor.
pot să spun că sunt destul de mulțumit de ea, având în vedere că nu este ceva premium, adică bățul este în jur de 100 de lei și moneta la fel, poate chiar mai ieftină. Și sincer și-au făcut treaba, adică pentru începători sunt foarte bune. Singura recomandare a mea e să încercați să vă puneți un fir mult mai subțire. Pentru că eu am pus firul ăsta care este destul de grosuț și este puțin cam enervant. Pentru că vă spun și de ce este cam enervant. Pentru că nu pot, de fapt firul este foarte greu. Nu știu exact dacă e cel mai bun cuvânt, foarte greu. Ideea e că nu se scufundă, stă pe deasupra apei și având în vedere că nălucile sunt, cel puțin nălucile pe care le folosesc sunt mult mai micuțe, nu au forța necesară să-l tragă sub apă. Și chestia asta o văd ca un dezavantaj, dar în rest combo este perfect, adică am prins cu el clean și știucă și avat și pot să spun că este ok, din punctul ăsta de vedere chiar este foarte ok. Și dacă tot am deschis acest subiect de pescuit și alte lucruri, cum v-am spus, am apucat de spinning, eu normal sunt pescar de crab, pescuiesc în mare parte la crab, dar în ultimul timp m-a prins microbul ăsta al spinningului, să spun. Nu m-am lăsat de crab. O să vedeți pe canalul ăsta și partii de la crab și de fapt o să vedeți partii de la orice mare parte, pentru că îmi place să încerc noi stiluri. O să vedeți atâta pescuit staționar, feeder, crab, la plută, orice aici. Și nu mă declar un atoștiutor. Mai am foarte multe de învățat și până la urmă suntem aici împreună, această comunitate, să învățăm împreună să pescuim. Pe orice apă, orice stil, depinde. Sper să vă placă ceea ce postez eu aici și să mă ajutați cu un like, un subscribe, să-mi spuneți acolo în comentarii dacă greșesc ceva sau dacă aveți niște sfaturi cum aș putea să prind și eu un șalu aici în zonă. Aceasta a fost partida pe seara asta. Am pescuit în jur de 2 ore jumate, 3. Din păcate nu am reușit să păcălesc niciun șalou, niciun răpitor. Am reușit să prind doar acea roșioară foarte, foarte frumoasă, cu un colorit destul de frumos și natural. Nu știu de ce nu am reușit să prind și altceva. Am văzut câțiva pești sărind pe partea aceasta. Sincer, tind să cred că erau pești răpitori, pentru că au sărit ca și când nu au sărit normal ca un pește pașnic și ca și când a fost un atac. Am încercat să dau acolo, am încercat aproape toate nălucile din trusă. În mare parte nu știu de ce nu am reușit să păcălesc un șalou sau orice alt răpitor. Am încercat voblere, shad-uri, chiar și o linguriță. Aș prefera să-mi spuneți în comentarii dacă am făcut ceva greșit sau cum aș putea să abordez o partidă pe această apă. Bineînțeles, o să mă interesez și o să văd cum exact o să reușesc să păcălesc un shallow. Dar să-mi spuneți cum ați procedat voi, având în vedere că apa aici are undeva la 3 metri. Da. M-ar ajuta foarte mult un like,
și un subscribe sigur și un share dacă v-a plăcut și vreți să arătați și altora sau prietenilor voștri. De asemenea, aici pe canal chiar aș vrea să fim o comunitate unită care să dezvoltăm ceva frumos, adică nu o să vedeți pe canal doar spinning, o să vedeți toate tipurile de pescuit și chiar aș vrea să învățăm împreună orice tip de pescuit. Și ne vedem în video următor.